De ce, Otilia? Nu, n-ai cum să înțelegi. Auzi, când eram mică, după ce ne-a părăsit Eugen, o găseam noaptea cum se legăna singură. Știi ce înseamnă asta? Că s-a simțit abandonată. Am încercat să compensez pentru că m-am simțit eu vinovată. Dar nu ești tu vinovată că a plecat el? Nu? Nu. Și dacă sunt? Otilia, unii oameni se despart pentru că nu se înțeleg. Poate nu trebuie să fie neapărat cineva vinovat. Poate nu se mai iubesc. Nu e la mine și la Alice. Nu trebuia să mă păcălești cu divorțul ăla nenorocit. Nu trebuia, asta era decizia ei și numai a ei, Petru. Am crezut că e o formalitate. Nu e adevărat! Ai crezut că nu o să-și revină niciodată, asta ai crezut. Recunoaște. Da, da, așa e. Și credeam că o să o pierd pe Lia dacă nu mă căsătoresc cu ea. Ce pierdere! Și cum era să-ți spun că vreau să o las pe fata ta ca să fiu cu altcineva? Și atunci ai preferat să mă pierzi pe mine, să mă sacrifici pe mine ca și să o ai pe Lia. Și regret asta și astăzi. Îmi pare rău că te-am mințit. Toată căsătoria asta a ta cu Lia e clădită pe o minciună. E în nu aer. E, nu, da. Totul e din iubire. Sinceră. Și îmi pare rău că tu nu vezi asta. Îmi pare rău că nu vezi că sunt un om mai bun. Altfel, poate aș fi ajuns ca el. Ca n-ai. Niciodată. Crezi? Uită-te la Pavel. Pierde bani la jocul de noroc. Bea. Și înșeală nevastă. Eu. Mai ții minte ce irașibil eram? Furios, mereu. Mai ții minte când am luat drujba să tai copacul? Și foarte nu, bine. Nu, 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 că așa începe. Așa începe. Și după aceea să fac, dau cu pumnul. Să lovesc pe cineva, drag. Când ești nefericit, ies cele mai negre lucruri din tine. Petru, tu nu ești ca tatăl tău. Eu știu ce am crescut. Asta să-ți intre bine în cap. Nu mai sunt, Otilia. Și ar trebui să-i mulțumești lui ei pentru asta. Dar cu Alice, fă-o, te rog, să nu mai insiste. Pentru că nu face bine. Nici mie, nici ție, nici nimănui. Lui Rob, în special. Știu, crezi că eu nu știu asta. Ți-a spus ce vreau să facă? Da, știu. E ok. Alice e capul răutăților. Eu o să depun mărturie că e semnătura ei. Și eu. Nici nu pot să vă cer altceva. E fratele vostru, dar nici voi nu-mi cereți să renunț la fata mea. Vei alege mereu pe ea, nu? Mamă, dar n-am încotro. Sunt mama ei. O vezi cum e? Las-o, Emma. Rezolvi.